Ultima redută, 1947, dezastrul din sporturile de echipă ale clubului Steaua este o problemă gravă a ultimelor două decenii și a afectat rezultatele și performanțele clubului. Sporturile de echipă, precum fotbalul, voleiul, hocheiul și handbalul, care odinioară aduceau gloria clubului și satisfacția fanilor Stelei, au suferit din cauza unor manageri sportivi nepotriviți ajunși în funcții prin intermediul unor legături sau favoritisme. Atunci când performanțele unui club suferă din cauza managementului prost sau nepotrivit, soluția poate fi una singură: demisia managerilor sportivi. Ce realizări au avut managerii sportivi de la clubul Steaua București, care gestionează 3, 4 și chiar 5 secții sportive? Pentru a afla un răspuns la această întrebare, asociația noastră a adresat o cerere clubului în conformitate cu legea numărul 544/2001 privind liberul acces la informații de interes public. 1. Atribuțiile domnului colonel Dragoș Barbu în cadrul clubului sportiv al Armatei Steaua București, performanțele și rezultatele sale care îl recomandă pentru funcția de șef al departamentului activitate sportivă și performanță. Colonelul Dragoș Barbu este șef al departamentului activitate sportivă de performanță din cadrul CSA Steaua și una din eminențele cenușii ale clubului, instalat în funcția în vremea când clubul era condus de un personaj de tristă amintire, George Boroi. Amintim că patronul celor de la FCSB SA a dezvăluit într-o conferință de presă că Boroi l-a ajutat în momentul în care acesta și-a înscris abuziv societatea comercială în Liga 1 în locul Stelei. Atribuțiile domnului Andrei Cian în cadrul clubului sportiv al Armatei Steaua București, performanțele și rezultatele sale care îl recomandă pentru funcția de manager sportiv. Atribuțiile domnului Marinescu Bogdan în cadrul clubului sportiv al Armatei Steaua București, performanțele și rezultatele sale care îl recomandă pentru funcția de manager sportiv. Răspunsul conducerii clubului. 1. Atribuțiile personalului clubului sportiv al Armatei Steaua sunt reglementate de către fișele posturilor. Menționăm că aceste documente sunt exceptate de la accesul liber al cetățenilor în conformitate cu articolul 12 punctul A din legea 544/2001 privind liberul acces la informațiile de interes public cu modificările și completările ulterioare. 2. Organizarea concursurilor privind încadrarea funcțiilor militare se face de către comisiile de secție din cadrul Ministerului Apărării Naționale. Criteriile luate în considerare de comisiile de selecție se găsesc în normele privind organizarea și funcționarea sistemului de selecție și ierarhizarea în vederea evoluției în carieră a cadrelor militare din Ministerul Apărării Naționale. Concluzie: responsabilitățile, rezultate și performanțele managerilor sportivi la clubul sportiv al Armatei Steaua sunt ținute secret și nu sunt disponibile pentru accesul public sau al suporterilor. În ceea ce privește stadiul demersurilor pentru rezolvarea problemei administrative legate de dreptul echipei de fotbal de a promova în Superliga, răspunsul clubului a rămas neschimbat.
comunicarea detaliilor referitoare la stadiul demersurilor pentru rezolvarea problemei administrative legate de dreptul echipei de fotbal de a promova în Superligă nu depinde exclusiv de Clubul Sportiv al Armatei Steaua. Drept urmare, este imposibil să estimăm un termen pentru o informare oficială. Steaua se iubește indiferent de rezultat. Sursa, Ultima Redută, 1947.